Este oficial, Andreea m-a părăsit. Haideți să vedem cum este apa în luna decembrie în Tenerife, momentul adevărului. În aceste locuri viața este foarte, foarte grea. Că am ajuns prin casele oamenilor. Influencerii fac reclamă ascunsă. Ia priviți ce fel arată. Bine ați venit în Tenerife, dragi prieteni. În România sunt suficienți milionari care vând cursuri de 10 euro. 6 euro șezlongul, de fapt sunt două și o umbrelă. Cireșe în luna decembrie, 20 de euro kilogramul. Foarte urât miroase aici, trebuie să recunosc. E greu să-ți găsești un loc de muncă, e greu să lucrezi pe o astfel de insulă. Nu găsești în Europa așa ceva. Priviți cum se vede de aici. Extraordinar. Salutare prieteni și bine v-am regăsit, bine ați revenit într-o nouă aventură. Am ajuns și în insulele Canare, mă aflu în Santa Cruz de Tenerife. Tenerife, locul pe care aproape toți milionarii, nu doar din România, îl recomandă. Se spune că aici e bine să vii să-ți cumperi o casă, să investești. Nu știu ce să zic, noi abia am ajuns, o să luăm această zonă la pas, vedem cum este viața, cum trăiesc oamenii. Cel puțin încerc să-mi dau seama de asta. O să vizităm câteva locuri, nu o să rămânem foarte mult, pentru că avem un fel de escală. Deși insula nu este atât de mare, sunt foarte multe locuri de văzut. Nu ai cum să faci un singur vlog de aici dacă vrei să explorezi în totalitate insula, așa că rămâneți până la final, iar dacă încă nu v-ați abonat la acest canal de YouTube, vă rog să o faceți pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută foarte, foarte mult să creez conținut în continuare. Nu uitați să apăsați butonul like și să vă lăsați ca de obicei părerile în comentarii. Acum haideți să vedem ce are de oferit acest orășel. V-am spus, mă aflu în Santa Cruz de Tenerife. Am ajuns aici cu un zbor din Barcelona care a durat în jur de 3 ore și jumătate, dacă nu mă înșel. Peste câteva zile schimbăm continentul. Avem cazarea în această zonă, în centrul vechi sau centrul istoric al orașului. Pe partea dreaptă avem portul, oceanul, iar pe stânga centrul vechi. Acolo ne îndreptăm, o luăm la pas. Suntem în luna decembrie și este foarte cald, sunt peste 20 de grade, 23, 24. Suntem îmbrăcați puțin cam gros, obișnuiți cu temperaturile din Barcelona și acolo erau ridicate, dar aici lumea merge în pantaloni scurți și tricou. Geaca am pus-o în rucsac. Atmosfera îmi place, vă spun din start. O atmosferă de insulă, o atmosferă relaxantă pentru mine. De fiecare dată când ajung pe o insulă, starea de spirit se schimbă. Nu știu dacă se întâmplă doar în cazul meu. Insulele mă relaxează. Apa cred că ajută foarte mult, iar dacă mă uit în jur, văd lumea relaxată, nimeni nu este posomorât, nimeni nu aleargă, iar acest lucru este pozitiv, te ajută și din punct de vedere mental. Multe magazine în această zonă, poți să faci shopping. Avem o văcuță cu umbrelă, cu chipiul lui Moș Crăciun, curățenie și iar curățenie. Trebuie să recunosc, să fiu sincer, 85% dintre persoanele pe care le văd aici sunt persoane în vârstă, dacă pot să numesc așa persoanele trecute de 60 de ani. Până acum mă duce cu gândul la Malta, o altă insulă care era frecventată de persoanele mai în vârstă. Avem și graffiti. Insula primăverii eterne, cred că acesta este unul din avantajele acestui loc. Nu este frig, este cald aproape tot timpul anului. Toată lumea spune că Tenerife este destinația perfectă pentru o vacanță plăcută pe plajă sau la munte, pe tot parcursul anului. De fapt, Tenerife oferă aproape totul, plaje splendide, munți uriași, mâncare și băuturi autentice și delicioase. După cum v-am spus la început, în acest moment ne aflăm în cea mai mare insulă din Canare. Să știți că sunt foarte multe persoane care întreabă dacă Tenerife face parte din Europa sau din Africa. Deși ne aflăm foarte aproape de Maroc și deșertul Saharei, insulele Canare aparțin Spaniei. Cred că am ieșit nu doar din centrul istoric, cred că am ieșit din centrul orașului deja, în mai puțin de 5 minute, nu exagerez. Foarte mic acest orășel, acolo
Deja văd muntele, ai nevoie de mașină sau scooter să ajungi până acolo sau poți să iei autobuzul, o trotinetă electrică, de ce nu? Nu cred că are rost să mergem până acolo. Îmi plac foarte mult acești copaci, sunt decorați în acest moment. Au pus instalații electrice pe ei, multe nave de croazieră. Această insulă este recunoscută și pentru asta. Până acum nu am încercat această experiență, dar niciodată nu e prea târziu. Dacă aveți recomandări, cred că ar fi interesant, cu toate că nu prefer astfel de aventuri, dar nu pot să spun că nu îmi place până nu încerc. Așa că în viitorul apropiat cred că vom experimenta și noi o astfel de plimbare. Întotdeauna m-am întrebat, au suficiente bărci de salvare în caz de ceva, pentru că din câte se vede sunt puține și mă duce cu mintea la Titanic. Vreau să vă zic că miroase a primăvară prin această zonă, flori, atmosfera este perfectă pentru relaxare, pentru o plimbare. Se lucrează aproape pe toată insula, se taie iarba, aici avem câteva statui foarte frumoase, una acolo gigant, aș putea spune. Cred că avem și câteva tunuri, un înger, de fapt sunt doi îngeri, unul are o sabie, foarte frumos. Nu avem informații, așa că nu știu să vă spun ce reprezintă, nici pe internet nu am găsit informații. Mergem mai departe. De arătat arată frumos, îmi place. Avem și câteva trepte, putem urca. Cred că a fost un fel de fântână arteziană. Nu știu dacă aici era o cascadă, ceva, pentru că așa arată. Așa ar fi fost frumos să curgă apa de acolo. Miroase urât, foarte urât miroase aici, trebuie să recunosc. Foarte, foarte frumoși acești palmieri. Curățenie peste tot, nimic de zis, nimic de reproșat. Restaurante, pește, fructe de mare, 24 de grade în acest moment. Până una alta, dacă tot sunt 24 de grade afară, ne-am luat câte o înghețată. Este foarte, foarte bună. 5 euro 2 înghețate, un preț decent. Avem foarte multe restaurante în această zonă. În acest moment aici se lucrează, se amplasează o scenă. Acolo avem târgul de Crăciun, cred, o să vedem diseară. Perioada sărbătorilor. Dimineața este mult mai aglomerat. Ne-am teleportat în cea de-a doua zi pentru că vrem să mergem puțin prin piață. O avem acolo în față. Piața centrală de aici, din Santa Cruz de Tenerife. Cam așa arată intrarea. Mercado de Nuestra Señora de Africa. Piața Maicii Domnului, cred că s-ar traduce, sau Piața Maicii Domnului din Africa, ceva de genul. Nu știu exact, dacă știți mai bine, vă rog să-mi lăsați în comentarii. Vreau să am mâncare peste tot. Văd că avem flori, bradul de Crăciun în mijloc, carne, hamon, brânzeturi. Facem și un tur al pieței. Aici avem condimente. 4,50 euro, 30 de grame. Carne și iar carne, 45 de euro kilogramul de miel. Văd acolo o piață modernă. Acesta este primul lucru care îmi vine în minte. Curățenie, igienă, cartofi 1,70 euro, 2,20 euro cel nou. Foarte multe tipuri de cartofi, 2,60 euro kg de ceapă, 2,60 euro roșiile. Aici nu trebuie să pui mâna pentru că oamenii sunt foarte atenți la lucrul acesta. Trebuie să folosești mănuși. Peste tot găsim mănuși, chiar și într-o astfel de piață. Am spus foarte atenți la igienă. Patatas, tot cartof, preț este de mic, 6,80 euro, pere de 80, prune la 2,90 euro, roșii și la 1,70, sunt puțin cam bătute de soartă, 5,80 euro, ananasul, mango, Venga, hasta ahora. 6,80. Lucrul acesta îmi place foarte mult. Ai mănuși, așa nu pui mâna pe fructe. 2 scaune pentru masaj, un cântar. Din nou, multe tipuri de cartofi. Vedeți cum arată acesta. Jumătate de pui, 6,50 euro. Ceapă, ardei iute, mango,
Papaya este foarte mare. Aici avem roșii de toate tipurile, de toate mărimile. 2,95 €. Avem și la 6,50 €. Avem și struguri, cireșe în luna decembrie, 20 € kilogramul. Cred că avem și jos, dar vreau să terminăm cu partea superioară. Mâncare gătită, foarte multă carne. Repet, de admirat curățenia. Angus 13,75 €. Mâncare gătită. Cum e aici la fructe, pur și simplu nu ai loc. Nu vreau să încurc, așa că o să ieșim. Mănuși, pungi. Papaya, cam așa ar trebui să arate papaya. Nu ce găsim în România, sau ce am văzut eu în România. 1,40 €. Ne aflăm în Europa până la urma urmei și din câte am văzut prin orașele pe care le-am vizitat, aceasta este cea mai curată, cea mai îngrijită piață, Maracuja. Partea aceasta avem lucruri făcute manual, brățări, coliere, cercei. Predomină carnea de toate tipurile, carnea și produsele din carne. Aici avem din nou mâncare gătită, salată rusească, piftele, ciuperci, paste, nițel, mazăre cu ou, ficăței, orez cu pui, cred că e paella, pui și fructe de mare. Coborâm, din câte văd de aici jos găsim mai multă mâncare. Cred că sunt restaurante sau ceva de genul. Văd un guară cu apenea sau pește. Nu? După miros avem pește. Pește congelat. Se vedea barul acesta de sus, unde lumea servește o cafea, mănâncă și gândeam că sunt restaurante. Nu? Până acum văd cam același lucru. Fructe, carne, pește proaspăt. Ne aflăm pe insulă, dacă nici aici nu găsim pește de calitate, fructe de mare, creveți, scoici. Somon 29 € kilogramul, dorade 11 € kilogramul, merluța, cred că e merluciul la 19 € kilogramul, 12 € kilogramul, calamar 18,50 €, creveți, vedeți cum arată creveții, arici de mare, un pahar cu vin 4 €, așa aici poți să mănânci. Avem platouri, 15, 10 €, aici avem 20 € ofertă, pește uriaș. Vedeți cât este de mare. Localnicii nu par deranjați de faptul că filmezi pe aici, îți fac loc să filmezi, nu fug de cameră. Trăiesc de pe urma turismului în mare parte, așa că sunt obișnuiți. Da? Arici de mare. Ah, ok. 15 piece and 6. Ok, ne-am luat și noi 20 €. Thank you, hello. Okay. Gracias. Que lo disfrute. Era în promoție, așa că nu am avut cum să refuzăm. E bun. Puțin dulce. Merge. Așteptăm să vină fructele de mare. Noi am luat meniu pentru că vrem să încercăm mai multe lucruri. Vedeți că a venit platoul. Gracias. Ia priviți ce fel arată. Bine ați venit în Tenerife, dragi prieteni.
20 de euro pe ce vedeți aici. Știu că este un preț puțin cam mare, pentru că ne aflăm într-o zonă turistică, dar nu avea cum să nu testăm și noi așa ceva. Haideți să vedem. Ia vină mai aproape, Andreea, să vezi zeama. Ia vedeți. După cum am spus, mai proaspăt de atât nu cred că se poate. Beau și zeama. E de Doamne ferește. Încercăm și o scoiclă. Acum, dacă nu sunteți fani ai fructelor de mare, îmi pare rău, dar mie îmi plac foarte mult. Genial. Punem și puțină lămâie. La mine nu am pus pentru că în această perioadă evit lămâia, dar pun pentru Andreea. Avem 6 crevezi din aceștia mari și o muscă care a venit, trebuie să recunoaștem. Ți-am spus că e bun? Iar vinul de nota 10. Haideți să încercăm și un crevete cu mâna, așa se mănâncă aici. Trebuie să-l cojim de altceva. Nu găsești în Europa așa ceva. Cel puțin eu până acum nu am găsit. De nota 10. Vezi cum arată. E gătit la aburi. Da. Crevete adevărat. V-am spus, nu am găsit nicăieri în Europa așa ceva, nici măcar în Italia, nici în Spania. Am mâncat și în Spania, în Barcelona. Nu ai cum. Când ești pe insulă, ești pe insulă. Ia priviți-l pe acesta. De Doamne ferește, cam asta a mai rămas. Am făcut un dezastru. Pot să vă spun că merită banii, chiar dacă la început v-am spus că prețul este puțin cam piperat. Rămân la aceeași părere, este puțin piperat pentru că ne aflăm într-o zonă turistică, dar merită. Thank you so much. Gracias. Dacă vă aflați prin zonă, ca turist, cred că merită să testați, pentru că produsele sunt foarte, foarte bune, proaspete. Acum, dacă locuiți aici, știți că puteți mânca mult mai ieftin. Aici avem pește sărat. Vedeți că este de mare. Uscat și sărat. Gata, mergem mai departe. Vreau să mergem la plajă, să vedem și o plajă, tot în acest vlog. După care vedem dacă e să ne mai rămână timp pentru altceva. Dacă nu, să ne vedem în următorul. Acesta este un alt avantaj pentru cei ce locuiesc pe insule. Sunt și aici cercetători. Un avantaj pentru cei ce locuiesc pe insule și sunt pasionați de pește și fructe de mare. Ai parte de calitate la un preț foarte bun. Avem de mers cam un sfert de oră, 15-20 de minute. Găsit o stație, așteptăm și am plecat către Las Teresitas. €2,50 a costat biletul pentru autobuz, biletul pentru 2 persoane. ...20 de minute mai târziu am ajuns pe celebra plajă. Toată lumea o recomandă. Ar fi cea mai frumoasă plajă de aici, din Santa Cruz de Tenerife. 6 euro șezlongul, de fapt sunt 2 și o umbrelă. Sunt persoane care au intrat în apă. Sunt curios dacă este caldă. Haideți să vedem cum este apa în luna decembrie în Tenerife, momentul adevărului. E rece, foarte rece. Noi nu am venit pregătiți, nu ne-am luat costumul de baie, nu am venit să facem plajă, pur și simplu am venit să explorăm. Dacă ne luam costumul de baie, nu intram în apă. Este foarte rece. Plaja este frumoasă, mare, sunt și locuri libere, nu doar cu plată, dar apa este rece. În luna decembrie
Poate în sud este mai caldă. Avem curajoși, dar majoritatea stau pe plajă. La un moment dat cred că te obișnuiești, dar tot rece rămâne. Frumoasă, apa curată. O să mergem până acolo în colț, în capăt. Andreea nu este atât de impresionată. E frumos, dar nu pot să zic că e ceva extraordinar. Da, sunt de acord, pentru că am văzut și mai frumos. Am spus, lucrurile acestea se întâmplă de fiecare dată când ajungem în anumite zone cu așteptările foarte sus. Locurile lăudate, în realitate, nu sunt ca pe Instagram sau ca pe TikTok. Apa este albastră. Chiar aș fi vrut să fac baie în ocean, dar de această dată zic pas. Aici avem muntele. Plaja este chiar la poalele muntelui. Avem munte, avem palmieri, avem plajă, avem o apă aproape perfectă. Am ajuns la capătul plajei. Acolo văd că se lucrează și la acest dig se lucrează. Apa aici este mult mai curată, la fel de rece, dar riscul este de curată. Aici, da, este perfectă. Atunci când temperatura apei este perfectă, cred că plaja este de nota 10. Gata, cred că e momentul să părăsim plaja. Priviți cât de frumos se vede acel sat acolo în depărtare, acea comunitate. Un loc liniștit, cel puțin în acest moment, unde poți să vii să te relaxezi. Un loc perfect pentru cei ce au copii. De altfel am văzut foarte multe familii și persoane în vârstă, foarte puțini tineri. Cu siguranță această zonă nu este frecventată de tineri, nici în Santa Cruz nu am văzut foarte mulți tineri. Nu știu dacă situația se schimbă în sudul insulei sau pe celelalte insule mai mici, rămâne de văzut. De aici se vede cel mai bine plaja, Playa de las Teresitas, la poalele muntelui, o apă albastră, pe aici putem traversa. O să luăm autobuzul la întoarcere, nu îl mai luăm din stația de pe plajă, îl luăm din următoarea stație și această zonă este curată. San Andres, un orășel, i-am spus mai devreme sat, acum o fi sat, o fi orășel, 50 de cenți o apă mică, mă așteptam să fie mult mai scump, dar nu. O pizzerie, restaurante, îmi plac foarte mult aceste opere de artă de pe clădiri, le întâlnim peste tot, sunt foarte frumoase. Nu știu dacă o să mergem până acolo sus. De obicei, aceste locuri se văd mai frumos de la depărtare, colorate, aceste căsuțe, aceste apartamente. Dacă este o piață, cred că este piața centrală, umbră, o biserică. Aici avem o atmosferă mai autentică. În Santa Cruz părea mult mai turistic, trepte și iar trepte. Până la urmă vom urca puțin, pentru că sunt curios. Pe lângă asta îmi plac foarte mult aceste locuri. San Andres mă duce cu mintea la San Andreas, dar sunt două locuri total diferite. Mult mai micuț acesta, dacă e să comparăm cu Santa Cruz, dar îmi place mai mult și este mai greu de urcat, mai greu de vizitat, te solicită. Facem puțin sport. Pe Andreea am pierdut-o. Oamenii respectoși te salută, dar aici viața este grea, vă garantez asta. Prin aceste locuri viața este foarte grea. Este frumos să locuiești aici pentru că vezi orașul de sus, vezi marea, dar ca să ajungi acasă este greu. Nu mai spun să-ți aduci cumpărăturile.
Un domn se uită cu binoclul de la balcon. Nu cred că reușesc să-l prind cu această cameră. Este oficial, Andreea m-a părăsit, am pierdut-o. A zis că ea nu mai urcă. O să mai merg eu puțin, după care mă întorc. Priviți cum se vede de aici. Extraordinar. Vă vine să credeți sau nu, oamenii au pătrunjel în vârful muntelui, pe această zonă stâncoasă, mai până sus nu o să mai merg, că am ajuns prin casele oamenilor. Fiți și voi atenți pe unde și-au construit acești oameni casele. După cum vă spuneam, priveliștea este extraordinară, dar nu aș locui aici mai mult de câteva zile. O să mă întorc pentru că tot ce a fost de văzut am văzut, lucrurile se repetă. Am găsit-o pe Andreea. O zonă mult mai săracă, dar la fel de curată, cu oameni simpli, oameni în vârstă. Nu doar că pe aici nu vezi mulți turiști tineri, nu am văzut nici mulți localnici tineri. 20 de minute mai târziu am revenit în Santa Cruz, am revenit în cel mai mare oraș de pe insulă. Avem steagul Spaniei, al Uniunii Europene, al insulelor Canare, instituții guvernamentale, cred că avem și o școală în apropiere, văd foarte mulți elevi. Au uniforme, foarte frumoasă zona, nu exagerez. Aici avem spitalul. Lux în această parte a orașului. Cred că acestea sunt zonele la care fac referire milionarii când vine vorba de Tenerife. Doar că oamenii simpli nu reușesc să-și cumpere ceva în aceste zone. De multe ori ei vorbesc ca și cum toți am avea banilor. Parcă e primăvară, nu? Crăciunițe sau ce sunt? Da, soare de Crăciun. O să vă spun de la început cum văd eu lucrurile cu privire la persoanele care vă îndeamnă să vă cumpărați locuințe aici sau să vă mutați în Tenerife. Cam rar vezi apă curată într-o fântână arteziană. Din câte am văzut până acum, zona este frumoasă, mie insulele îmi plac, dar vii aici dacă ești pensionar de lux, părerea mea, pentru că dacă vrei să vii aici să-ți cumperi o casă și să trăiești aici, să trăiești normal, să te angajezi, să-ți cauți un loc de muncă, ei bine, să știi că acest lucru nu prea merge. Acești oameni au o mare problemă cu locurile de muncă, șomajul este foarte sus, e greu să-ți găsești un loc de muncă, e greu să lucrezi pe o astfel de insulă, ești limitat din aproape toate punctele de vedere, nu are rost să mai discutăm despre zboruri, nu sunt atât de dese, nu ai cum să pleci atât de ușor de pe insulă, așa că îți cumperi o casă aici doar dacă vrei să te retragi pe o insulă pustie, doar dacă vrei să fugi de aglomerație. Bine, nu am văzut toată insula, dar din câte știu, acesta este cel mai aglomerat loc, iar cu cât te depărtezi de centru, problemele încep să apară. Sunt din ce în ce mai multe. Într-adevăr, sunt câteva plaje frumoase. Pe alocuri apa este cristalină. Din câte am văzut eu pe la cei ce locuiesc aici, spun că nu este peste tot lapte și miere. Eu mă așteptam la acest lucru, dar nu te-aș îndemna să-ți cumperi o casă pe o insulă care nu ți oferă nimic practic în afară de liniște. Dacă liniștea este ceea ce cauți, atunci da, Tenerife poate fi o alegere. Cred că este multă reclamă în spate, la fel cum se întâmplă și în Dubai. Dacă ați urmărit vlogurile din Dubai, știți că și în momentul în care am ajuns acolo, v-am spus că nu recomand să cumpărați apartamente în Dubai, că este un scam. Timpul o să demonstreze că am dreptate. Dacă vreți să cumpărați, dacă vreți să faceți investiții, nu ascultați de influenceri, cercetați voi, veniți, locuiți aici o lună, două, vedeți cum stau lucrurile, cum merge treaba și o să vă convingeți singuri.
foarte mulți care vă îndeamnă și care promovează anumite chestii, să știți că au interese, pentru că, din păcate, chestia asta cu reclama pe internet încă nu este reglementată și influencerii fac reclamă ascunsă. Este păcat, cred că ar fi onest, ar fi cinstit ca în momentul în care ai o reclamă să anunți, să le spui oamenilor că acel vlog este plătit sau este sponsorizat, așa cum eu am făcut de fiecare dată în momentul în care cineva m-a plătit să prezint un produs. Am anunțat, chiar înainte de a face reclamă, v-am spus, acest vlog este sponsorizat de... Așa ar fi corect, dar nu, la noi merge și așa, iar aici apare această confuzie, pentru că vedeți sute de reclame în fiecare zi la influenceri de toate tipurile, pe story, la mulți influenceri, din 10 postări, 8 sunt reclame nemarcate, oamenii nu știu și cred în ce spun acele persoane. Foarte, foarte frumos acest parc. Într-adevăr, dacă vrei ca în decembrie o săptămână să fugi de frig, poți să vii în Tenerife pentru că este aproape, nu este atât de departe, nu faci 6-7 ore cu avionul, găsești zboruri ieftine, poți să ajungi în Tenerife cu 50 de euro, să te cazezi cu alți 50 de euro pe noapte și să te relaxezi o săptămână, 2. Vreau să mai adaug un alt lucru aici, dacă ești adeptul vacanțelor all-inclusive sau vrei ca în vacanță să mergi într-un resort, să te închizi acolo, să mănânci, să mergi la plajă, Tenerife poate fi alegerea perfectă, dar dacă vrei mai mult, aș spune că poți găsi mai bine. Spun toate aceste lucruri pentru că pe mine mă enervează când cineva vine și laudă un loc având anumite interese în spate și uită să aducă în discuție și părțile negative, pentru că nu este totul doar lapte și miere aici. Iar în momentul în care îndemn pe cineva să-și cumpere o casă, trebuie să-i spui că în zona asta sunt și probleme. Trebuie să spui că nu o să găsească un loc de muncă, că da, poate să vină să-și cumpere aici dacă este pensionar de lux, că poate să vină să își cumpere o casă de vacanță aici, o a doua casă, sau dacă lucrează online. Dar dacă vrei să vii aici la muncă, eu zic că nu e bine, e greșit. Acum nu veniți în comentarii să-mi spuneți că am venit aici să critic și în imagini totul e frumos. Eu nu spun că nu e frumos, doar că dacă asta ai înțeles din ce am spus eu, nu ai ascultat cu atenție. Vă spuneam și mai devreme, deși este o destinație turistică de top, Tenerife se confruntă cu rate ridicate ale șomajului, mai ales în rândul tinerilor, ceea ce afectează foarte mult comunitățile locale. Oamenii aceștia sunt dependenți de turism. Economia insulei se bazează în mare parte pe turism. Asta face ca insula să fie vulnerabilă la fluctuațiile economice globale sau la evenimente care pot reduce numărul turiștilor. Este suficient să vină o criză economică sau o pandemie și deja ai probleme. Da, poți să vii aici să cumperi apartamente pentru a le închiria turiștilor, poți să vii să investești, să-ți deschizi restaurante, hoteluri, dar în acest punct nu mai vorbim de oamenii simpli. Eu fac referire la oamenii normali, pentru că să știți, de multe ori acești milionari lor li se adresează. Cam așa funcționează lumea. Dacă ești pe online, ai văzut că în România sunt suficienți milionari care vând cursuri de 10 euro. Asta spune multe. Dacă tot discutăm despre probleme, tot aici avem și supraaglomerarea turistică. Am discutat despre asta și în vlogul trecut, cel din Barcelona. O altă problemă ar fi gestionarea deșeurilor. Ne aflăm pe o insulă totuși, construcțiile excesive, o altă problemă cu care se confruntă acești oameni. Dezvoltarea urbanistică pentru turism a dus la o supraîncărcare a unor zone, iar asta afectează peisajul natural. Dacă în Barcelona vă spuneam că totul este construit cu cap, este gândit înainte, ei bine,
Din câte am văzut până acum pe această insulă, lucrurile nu stau chiar așa. Multe construcții sunt haotice, aș putea spune, prin anumite zone ale orașului. Nu fac referire la centrul istoric. Aici nimic de reproșat. Foarte, foarte frumoasă această zonă. Poți să vii aici să-ți cumpere o casă, locuiești pe perioada iernii în Tenerife, după care o închiriezi. Dar, din nou, în această categorie nu prea intră oamenii simpli. Ca o primă concluzie, să știți că îmi place foarte mult insula, este foarte bine pusă la punct din punct de vedere turistic, mijloacele de transport în comun sunt perfecte, ajungi oriunde cu autobuzul la un preț decent, prețurile sunt decente peste tot. Avem o statuie interesantă. Mâine avem zbor către următoarea destinație, sper să reușesc să postăm mai des și să nu mai avem probleme cu YouTube-ul, adică vlogurile să nu mai fie demonetizate și să postăm și noi măcar 8 vloguri luna aceasta. Mâine ajungem și în sudul insulei, avem zborul de acolo, așa că o să închei vlogul aici. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru că ați rămas până la final. Nu uitați să ajutați acest vlog cu un like, să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume și să vă abonați la canalul de YouTube dacă încă nu ați făcut-o, pentru că este gratis. Iar pe... m-a luat sughițul, am mâncat o înghețată mai devreme și nu reușesc să mai duc o frază până la capăt. Da, vă mulțumesc mult pentru că ați rămas până la final și ne vedem în următorul. Numai bine!